Salut dragi prieteni, bine ați revenit pe canalul Grădina pentru Toți. În acest foarte scurt video o să vă învăț cum să tratați o plantă de roșie care are boală, care are probleme cu o boală. În acest pat înălțat am o roșie care prezintă urme de boală. Vedeți cum sunt frunzele, sunt afectate, sunt chiar pe jumătate uscate și sunt și chircite, cum se spune, se strâng și clar, uitați, și roșiile, florile sunt avortate de către plantă, clar planta este sub stres și are o problemă. Și atunci, cum putem să tratăm această plantă, ce putem face ca să scăpăm o plantă de roșii de boală? În primul rând, trebuie să ne asigurăm că ustensilele cu care lucrăm sunt dezinfectate. Așa că eu o să torn un pic de spirit ca să dezinfectez forfeca cu care voi lucra. E foarte important să lucrăm cu ustensile dezinfectate, mai ales cu o plantă care este sub stres și predispusă la complicații. Bun, acum ce e de făcut? Trebuie să ne uităm pe tulpină și să observăm dacă tulpina este afectată. Dacă boala a intrat în tulpină, planta deja nu mai poate fi salvată. Dar dacă boala încă nu a intrat în tulpină, planta poate să mai fie salvată. În cazul ăsta mă uit de la bază în sus și nu văd vreun semn cum că boala a intrat în tulpină. Bine, sunt și niște răni, dar astea sunt niște răni care se vor vindeca. E o boală potențial fungică, potențial bacteriană. Nu sunt foarte sigur ce boală îi. Poate să fie vorba despre pătarea pulsară sau poate să fie vorba chiar de mană, dar totuși mană nu cred că e. În fine, orice boală ar fi, trebuie ca să venim și ramurile afectate să le tăiem, dar nu chiar aproape de inserție, la vreo 2 cm de inserție. Și venim și eliminăm toate frunzele sau ramurile care sunt afectate. Nu lăsăm niciuna. Asta nu e afectată. Nici asta. Au fost numai astea de aici. Bun. Acum, ce a fost afectat am dat jos și am lăsat vreo 2 cm să se poată cicatriza frumos fără să intre boala în tulpină. Ce este foarte important? Nu-i voie să copilim planta acum. Noi, prin faptul că am eliminat ramuri întregi de frunze, am afectat planta pentru că nu mai își poate face fotosinteza. Prin frunze planta își face fotosinteza. Eu dacă vin, de exemplu, acum aici și copilesc acest copil care a și crescut, eu iau mai mult din frunze și atunci, iar cu ce o să-și mai facă fotosinteza planta dacă iau și copilul acesta sau copilul acesta care acum crește? Deci nu-i mai voie să copilim o perioadă. Apoi, după ce am făcut aceste tăieturi, să știți că eu nu sunt promotorul soluțiilor din cumpărat din magazine. Eu încerc să-mi prepar pe cât se poate tratamentele acasă cu ingrediente naturale, biologice și așa mai departe. Dar când boala s-a instalat deja în plantă, trebuie să mergem la o fitofarmacie și să cumpărăm soluțiile necesare. Acum, după ce am eliminat ramurile de frunze bolnave, venim cu o soluție care se numește Champ 77WG, care este practic un fungicid și un bactericid. Practic, soluția asta este 50% cupru din hidroxid de cupru. Deci este o soluție pe bază de cupru. Soluția asta o amestec cu 10 litri de apă și o să îmbăiesc toată planta de roșie cu această soluție. În felul acesta sper că eu voi scăpa de boală. Dacă nu aș fi acționat acum cu tăierile astea și cu stropirea aceasta, probabil planta
s-ar fi îmbolnăvit de tot și ar fi murit. Ai putea să mă întrebi, dar de ce dai acum cu ceva soluție chimică din fitofarmacie? Păi, n-avem ce face, decât să pierdem planta, mai bine dăm cu această soluție. Adevărul e că soluțiile pe care eu le prezint pe canal sunt foarte bune pentru a preveni, dar câteodată planta, ca și noi oamenii, se poate îmbolnăvi și omul, dacă trăiește foarte bine și duce o viață sănătoasă, tot se poate îmbolnăvi. E un rod al hazardului, să zic așa. Așa și o plantă se poate îmbolnăvi și dacă este tratată cum se cuvine. Mă duc să pregătesc soluția și o să stropesc. Nu vă mai țin cu acest video, vă mulțumesc pentru vizionare. Sper că plantele dumneavoastră să nu se îmbolnăvească, dar dacă se îmbolnăvesc, urmați indicațiile din acest videoclip. Vă mulțumesc și ne vedem data viitoare. La revedere!